Vladislav Gribinci a cunoscut drept unul dintre experții justiției moldovenești, nu a trecut concursul pentru funcția de membru al Curții Supreme de Justiție. Consiliul Superior al Magistraturii a anunțat numele candidaților admiși după ce le-a evaluat dosarele, iar Gribincea nu se regăsește printre acestea. În schimb, au trecut evaluarea Brigai Sergiu, Chirtoacă Leonid, Ciocanu Aliona, Corcencu Aliona, Munteanu Ion și Lealin Iuri. Alt candidat, Mariana Kerpec, și-a retras dosarul de participare. Dosarul lui Vladislav Gribincea a fost declarat inadmisibil pentru că acesta nu a prezentat în termen certificatul medical care să-i ateste starea de sănătate și nici nu a adus două referințe de la persoane notorii, documente necesare pentru a-i fi validată candidatura. L-am telefonat pe Vladislav Gribincea pentru a ne comenta decizia membrilor CSM și pentru a ne preciza dacă i-a fost acordat termen suplimentar de depunerea unui nou dosar sau a picat concursul, însă nu ne-a răspuns la telefon și ne-a rugat să revenim într-un mesaj scris. Deocamdată nu am primit răspuns nici la mesajul expediat. El a reacționat la situație într-o postare pe Facebook, unde a scris că certificatul medical l-ar fi putut obține doar la îndreptarea CSM, de la o comisie specială care se convoacă destul de rar în scopul verificării sănătății judecătorilor și procurorilor. Acesta afirmă că nu a fost contactat niciodată de către CSM pentru a ridica actul și nu și-a permis să vorbească cu membrii Consiliului, având în vedere că era în concurs. Cu privire la cele două referințe de la persoane notorii, Gribinci a declarat că solicitarea acestora este o formalitate excesivă pe care o consideră o reminiscență birocratică din trecut la care trebuie renunțat. Totuși, el le-a prezentat, dar nu au fost acceptate de comisie. Gribinci a spus că va solicita respectuos CSM să își revizuiască hotărârea. Vladislav Gribinci a fost între 2010-2022 președintele Centrului de Resurse Juridice din Moldova, ONG ce activează în domeniul justiției și drepturilor omului. A fost implicat în calitate de expert în elaborarea strategiei de reformare a sectorului justiției pentru anii 2011-2016, precum și în reformarea legislației Republicii Moldova privind organizarea judecătorească, procedura civilă și procedura penală. Pentru reformarea justiției, Uniunea Europeană a acordat Republicii Moldova un suport financiar de 60 de milioane de euro. Ultima tranșă de 28 de milioane de euro nu a fost alocată, însă din lipsă de rezultate. Banii urmeau să-i acopere pe cei luați din bugetul de stat, cheltuiți pentru tot felul de achiziții din cadrul reformei. Drept exemplu, oficiul avocatului poporului a procurat un automobil de 300.000 de lei, de 2,4 ori mai scump față de banii alocați în acest scop, scria în 2016 anticorupție.md, cu referire la un candidat al Curții de Conturi. Potrivit aceluiași articol, Centrul de Medicină Legală a achiziționat un echipament pentru realizarea expertizei genetice în valoare de 9,8 milioane de lei. În realitate, echipamentul nu este funcțional timp de 3 ani, fiind depozitat. Inspectoratul General al Poliției, fără nicio justificare, a cumpărat 5 mașini cu o valoare totală de 600.000 de lei, constată angajații Curții de Conturi. Procuratura Generală a cumpărat 27 de automobile cu 5,6 milioane de lei, pe care le-a repartizat procuraturilor teritoriale. Banii urmau însă să fie cheltuiți pentru construcția sau reconstrucția clădirilor procuraturii, dar și pentru consolidarea sistemelor de securitate. Auditul a mai constatat că reforma instanțelor judecătorești nu s-a soldat cu impactul scontat. Totuși, Vladislav Gribincea a condus și grupul de experți care a elaborat legislația privind reformarea procuraturii, fiind implicat în elaborarea legii cu privire la libertatea de exprimare și a legii cu privire la agentul guvernamental. În august 2019, el a fost unul dintre membrii Comisiei de Concurs pentru selectarea candidaților la funcția de judecător al Curții Constituționale din partea Guvernului Republicii Moldova. Tot în 2009 a pretins la funcția de procuror general, dar nu a trecut concursul. Cu ocazia participării la concurs, el și-a publicat și declarația de avere și interese. Astfel, el declara două apartamente, câteva loturi de teren la periferiile Chișinăului, două automobile, o Toyota Prius și un Lexus și o casă a soției sale în afara Chișinăului, primită moștenire. În 2018, la 2 ani după termenul la care trebuia implementată strategia de reformare a sectorului justiției, Gribincea a declarat venituri de peste 1,5 milioane de lei împreună cu soția. El spunea că cei mai mulți bani au venit din avocatură, o mică parte de la CRJM și veniturile soției, care este jurist și lucra pentru o companie americană. Ziarul de Gardă scria la acea vreme că reformatorul este unul dintre donatorii fideli ai Partidului Acțiune și Solidaritate. Conform rapoartelor financiare prezentate de PAS la CEC, în 2016 Gribincea a donat partidului condus atunci de Maia Sandu 8.500 de lei, iar în 2017 și 2018 a donat 1.000 și respectiv 500 de lei. În același timp, Gribincea este rudă prin afinitate cu fostul deputat
dat pas și fost ministru al justiției Sergiu Litvinenko, soțiile celor doi fiind surori.